Salutare băieți, numele meu este Andrei și astăzi vom face un nou episod. Vom juca încă o dată Dead by Daylight. Pentru că da, Dead by Daylight. Și să-mi spuneți dacă vreți să fac episoade de GTA 5 sau de Minecraft sau CS. Să-mi scrieți în comentarii. Acum vom aștepta să-mi intre. O să vină și update-ul nou în curând. Mă rog, am jucat cu nou killer și cu nou survivor, dar nu știu ce o fac ăștia de la Dead by Daylight, că tot o țin așa de cât 3 săptămâni. Și da. Dacă vreți să mai continuăm episodul viitor, voi juca ca killer. Da. Deci, haide să jucăm. O să dureze ceva până o să ne bage, deci, da. Bun, hai că ne-au băgat, nu a durat chiar așa mult. Toolbox și părcul ăsta vreau să mi-l iau. Trebuie să fac și level 15. Avem ceva să ne punem? N-avem. Da, o să ne trebuiască mapa dacă vrem să... Dacă vrem să ne fie mai ușor să... uite, suntem 3 meg. Să găsim, dacă suntem singuri, hatch-ul. Dar cum ați văzut și în episodul anterior, nu contează prea mult hatch-ul. Decât dacă vrei să scapi tu, dacă le închide killerul. Tot așa. Toți Mac Thompson. Unde eram? Mă rog, am uitat. Și astăzi a fost ziua mea, deci vreau să îmi scrieți un mare la mulți ani în comentarii. Hai să vedem. Nu mi-apare ce killer e. Hai să vedem jos dacă recunosc ceva. Nightmare. Nu. Urăsc killerul ăla. Deci e unul de cei mai enervanți killer. E printre ăia. Și în ăia e și legiunea din episodul anterior. Deci da. Fuck. Unde îi? Bă, ce bine i-am dat stun. Escape, de atât îl aud că e pe urmele mele. Fugi, Meg! Ce bine că cred că nu mai vine după mine, că merge după aia. Am fugit. Oricum, cred că mă bag în vis acum. Da. Unde e ăla? Uite. Nu pot să fac nimic, mă vede oriunde aș fi.
Bun. Eu repar pe ăsta. Deci ăștia nu știu cum să joacă ce contra Nightmare. Asta nu mai învis. Bate inima. Asta cred că va fi un videoclip mai lung pentru că v-am jucat 2 meciuri. Mesaje, nu acum. Great skill, check easy. O să mă duc să-l scot pe ăla dacă nu-mi întâmplă altul. Vine după noi. Și eu sunt vis, yeah. Hai. Hai, un, doi. What the fuck, ce față are? Uite acolo e killerul, dar nu mă salvează nimeni, nu. Uite că e unul aproape. Direct am fugit. Toți sunt vis. Urăsc să joc contra lui Nightmare. Ok. În curând. Și nu vine nimeni, așa-i? Da, deci ăștia-s de-aia. Da, suntem morți. Hai că mai jucăm un meci. O și fă bun killerul și killerul e extraordinar de bun. Cum să zic, la killerul ăsta le ai pe toate. Sper să pig contra, nu știu, care e cel mai ușor de... Contra lui Trapper-ul, că... Trapper e ușor de evitat. Uf. Haideți că mai jucăm. Dacă aș mai avea un slotul ăla. Asta e cam toolbox. Și n-am nimica pentru toolbox.
Deci contra Ludenars e foarte greu de jucat cu ea. Deci, da. De aceea zic că ar fi cel mai ușor de jucat contra. Din câte vedeți numai cu Meg Thompson joc și cu Claudia. Da, Meg zic că e mai ok. Mai am ceva charmă. Hai că pun dragonul chinezesc. Da, un lucru, cred că dacă te apropii de un hook, e coronavirus direct și mori și nu mai trebuie să te omoare killerul. Haide, deci urăsc că trebuie să aștept să vină na, killerul a venit. Mă rog, să vină survivorul. A venit și survivorul. E ok, numai să și dea red. Hai, Claudia! Haide! Hai să nu mă fă să aștept, fă. Gata. Dă-i Claudia ready odată, că și killer odată așteaptă după tine. Nu, cred că o să se dea ready automat și o să scoată pe asta. Și o să avem mai puține generatoare de reparat. Și ar fi mult mai bine. Da, 8, 7, 6, 5. De ce ai dat ready fix la final? Ha? Nu puteai să mai aștepți 6 secunde și să se scoată afară? Hai, era meciul mult mai ușor. Uai, toți avem charm. Nu, da charm. Dual totem can always be... Da. Da. Ok, am înțeles. Sper să joc contra lui asistenta. Nu știu de voi, dar am jucat contra absolut toți killerii, numai nu dă să joc contra doctor. Sau contra lui Gigi ăla care aruncă cu pediscilină sau ce e aia roz care dă fum. Clownul, practic. Era mult mai ok să-l face pe Pennywise. Zic și eu. Cred că videoclipul o să dureze vreo 30 de minute sau 20. Nu. Ce faci? Ce faci? Du-te. Urăsc să joc contra iepuroaicei. Deci urăsc litere mari. Cred că o să mă duc să stau în dulap tot meciul. Vom mai face un episod astăzi când joc killer. Tap. Ei, la mamă dracu, deci nu mă duc după el. Bun. Toolbox repair. Hai mai repede. Uai, ce la limit am fost. Bun. Uite, că nu mă știe, nu mă știe.
Ba mă știe. O plecat de acolo. Da. Bă, da, asta e păstă tot. Cum dracu mă știe? Gata, sunt în zona aia cu 10.000 de palete. Vai cu topoare, mă, nu ți-i rușine. O venit prin ceruri. Cred că în ambele meciuri nu o să câștig. Mă rog, în primul meci n-am câștigat și nici în asta nu cred. Deci, killerul ăsta e mult prea... Oh, păi de jucat cu el, adică pe bune. Ander, vai mă doare, vezi că nu pățesc nimic de drepte. Bă, direct off, direct. Gata, nu mai îmi bate inima, e ok. De ce nu mă duc pe mine? Ne, nu mai faci tu de astea. Sunt pregătit să dau space. Nu, mai avem numai 2 generatoare, e ok. Uite. Bun. Și când vine... Bun. Cred că o să stau aici tot meciul. Da. Shift și space. Dacă vine să scoată din dulap. Și îi dau stun. Mă rog, nu știu dacă știați asta. Cu mine mă enerva chestia asta când mă jucam ca killer. Dep. Dacă țineți... Fuck. Shift și space efectiv sare din dulap. Hai mă. Te crezi șmecher? Mă rog, nu prea. Aș sta, da, aș sta. Deci dacă vine aici îi dau stun. Îl salvez pe ăla și dau stun. Mă rog. Nu știu cât de live, nu știu cât de bine o să fie
apreciat videoclipul ăsta, că stau efectiv tot timpul în dulap. Dar da! Îi ești pe aproape. Uite o cioară. Mă duc să repar generatoare. Nu mai stau în dulap. Că fac herpes la subțioare. Dacă e harta, deci dacă e harta, stau în dulap tot, sau cheia. Harta sau cheia. Harta sau cheia. Deci dacă e harta, iubesc jocul ăsta. E aproape de mine, nu e ok. Un generator dacă aș avea aici. E bine că sunt mama dreaptă față de killer. Deci, da. Deci să repar un generator. Dacă aș și găsi, ar fi cel mai bun lucru care mi s-ar întâmpla. Uite-l, uite. În dulap și țin shift-ul. Sigur vine. Să vină să-și... Care zi-mi, te rog, Doamne, că repară aia la alți 2 generatori. Un generator. Și pe mine, dacă mă mai pune pe hook, îs mort.
Trebuie să găsească Hatch-ul, să-l închidă. Sau îl găsesc eu. Zi-mi tu, dom'le, că găsesc eu Hatch-ul. Mă rog, și dacă nu-l găsesc eu, îmi convine, că mă duc la poartă și scap. Harta era extraordinar de ultra mega ajutor acum. Văd. Nu știu cum să vă spun, dar mă bazez extraordinar de mult pe Hatch. Unde îi Hatch-ul? Că nu l-am văzut deloc. Pe aici, pe undeva ceva. L-am închis, l-am închis. Hai, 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 hai. Mă, nu știți cum îmi bate inima. Gata. Uai de viața mea, ce meci intens. Singurul care a scăpat. Ca și data trecută. Bun, am primit și puncte. Toate ritualele zilnice le-am completat. Eu zic că e bine. Ce să zic? Cam atât a fost și cu acest videoclip. Dacă mai vreți Dead by Daylight să-mi spuneți în comentarii și eu o să mai fac. Da, cum vom da niște upgrade-uri pentru că de ce nu? Uite. Bun. Da. Sper să fac level 15 pentru că deja nu vreau, ia numai chestiile mici. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și un mare subscribe. Pentru că și eu mă chinui să fac aceste videoclipuri. Știți că nu e foarte ușor să joci Dead by Daylight, pentru că e unul dintre cele mai intense jocuri pe care le știu. Da. Și cam atât a fost și cu acest videoclip. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!